dar din partea comunității am făcut o bază de date a traseelor pe care le facem și le mapăm noi în comunitatea Alex pe motor. Nici lingură nu trebuie, stai așa. Și îți ungi focaccia cu smântână. Asta să fie o zi grea. Și știți care e problema? Care vă uitați la noi și nu sunteți motocicliști. Echipamentul ăsta de motociclit e foarte strâns. Bună dimineața, internet, și bine v-am regăsit cu bine Alex și Iulia. Aici pe motor. Suntem la picior de plecare într-o tură mai scurtuță astăzi. O tură care nu-i despre tură, contrary to popular beliefs, cum s-ar spune. Știți că e vorba aia, că nu e despre destinație, este despre drumul până acolo. În cazul nostru de astăzi o să fie exact opusul, e strict despre destinație, că nu facem cine știe ce tură. Suntem acum tocmai ieșiți din Gilău în direcția Oradiei, pentru că vom merge la Casa Ciup, Verde de Nădașu, un gastronomic local în Nădașu, pentru că Iulia, domnișoara din spatele meu, nu a fost anul trecut când a fost în tura extraordinară, care a fost și o tură faină, mai pe lung, într-adevăr, dar și cu o finalizare foarte faină, pentru că am mâncat acolo ca la o nuntă și a zis că e timpul să o duc și pe Iulia și numai bine ne-am mai adunat câțiva, suntem vreo persoane, ca de obicei, vorba vine, suntem vreo persoane ca de obicei de venit la Verde Nădașul, la Casa Ciup, de să mănâncă pe măsură acolo. Și da, asta e scopul, o să vă arătăm numai ultima porțiune a traseului, după ce părăsim drumul european, că este plictisitor până acolo, nici nu e tare departe de Cluj, avem de acum de la ieșirea din Gilău, ne arată GPS-ul 25 de km, dar avem ultimii kilometri care sunt acolo, vreo 3-4 km peste dealuri și sunt foarte fain și după aia o să aterizăm la Casa Ciup, acolo la Verde de Nădașul. Și o să vă arăt din nou pentru cei care nu ați prins, deși vă recomand să mergeți să vedeți clipul de anul trecut în toamnă, când am mers acolo, că acolo a fost cu aventuri, cu motoare blocate pe râpă, în mol, chestii de genul ăsta. Așa că vă recomand să mergeți să vedeți și clipul din urmă până una alta. Și o să vi la jos în descriere, de fapt. Da, hai să facem asta, vi la jos în descriere ca să vă fie mai ușor de găsit. Și ne revedem în câteva minute pentru noi, o secundă pentru voi, după ce părăsim drumul european. Pa! Eu acum îmi dau seama că tu n-ai zis mare lucru, zi nici tu ceva. Eu n-am zis mare lucru. Da, să nu creadă oamenii că nu te lasă să vorbești. Nu mă lasă oameni să vorbesc. Să știi că eu zis că am low battery. Ce ai? 25%. Low battery. La ce? La cardo? Yeah. Da. Dar având în vedere că bateria la cardo ține o grămadă de sigur ajung acasă cu el așa. Dacă ajunge acasă că nu e tura de astăzi foarte lungă. Pe tine te ține o grămadă de ture, nu că ține el în sine o grămadă de ture. Ideea că ți-l încarc eu, fără ca tu să știi, că știu că ăsta nu face parte din task-urile tale de care îți pasă ție în viață și de aia ți se pare propriu zis că el ține multe ture, dar nu, cam la o tură, două de o zi trebuie să ți-l încarc și ți-l încarc eu. Nu știi de ce am zis că ține multe ture? Pentru că atunci când ne-am dus în tura de la... care a fost prima tură mai lungă? Nu știu. Anul ăsta sau anul trecut? Anul ăsta. Atunci când ne-am dus către Cutaslavia? Aveam 100%. Apoi săptămâna trecută aveam 50% când l-am pornit. Iar acum îmi zice 25. De-aia zic, cam 3 ture unde... Da, cred că bateria din ce am observat eu cam ține o tură întreagă de dimineață până seara. Poate un pic mai mult, hai să zicem o tură jumate, știi? Dacă am acolo. Dar rest, ți se pare, ți-am zis, că ți-l încarc eu fără ca tu să știi. Sâna magică care încarcă lucruri la noi în casă. No, zine, ești excited că mănânci și tu la Verde de Nădașul. Da, deci, dar stai să vă zicem că noi de ieri până astăzi am primit 2 amenințări, da? De la familia Ciup. Dar amenințări, nu așa. Ieri ne-au zis să nu cumva să mâncați astăzi micul dejun,
cu multe semne exclamări. Asta de ieri am fost amenințați și în dimineața asta, în timp ce eu mâncam micul dejun, fiindcă eu mănânc micul dejun, orice ar fi, am mai primit un mesaj. Nu mâncați nimic astăzi. Deci, A fost avertizată și ea totuși decis să mănânce. O să regrete. Eu știu că o să regrete, că eu știu Alex, cine așteaptă. deja mi-e foame. Am mâncat un fiert și 2 felii de galet. Bine. Deja îmi este foame de nu mai pot. Am Bine. mâncat, fiindcă așa am fost învățată să ies din casă cu stomacul ceva în stomac. Bine. Uite ce Doamne, căluț uite mic. ce spate are E ăsta bine. sărac. Cred că e gravidă. Na, sarcină ușoară. Bun. Dragilor, hai să ne vedem după ce părăsim Europeanul. Și ultima parte acum, imediat o să intrăm pe drumul ce e ăsta, național, județean. Nu cred că e național, e județean. Hai, ce cameraman avem. Da, ca la nuntă. Și nu știu cât din el vi l-am arătat anul trecut, așa că am zis să păstrez mare parte din traseu, să fie asta ultima bucățică. Să vedeți ce mișto e pe aici, am lăsat și parbriezul jos, tocmai de asta. Și în 3 km ajungem. Deci aveți 3 km 300 acolo de drum de genul ăsta, e foarte frumos pe aici. Și imediat o să auzim și pe Iulia de spate cum o să zică: wow, că ăsta e cel mai fain drum pe care l-am făcut în România. Ceea ce zice de fiecare dată când intrăm pe un drum de ăsta nou, gen de ăsta așa mai puțin european. Nu? Da, da, așa este. Ne place mult, ne plac drumurile de genul. Adică mie îmi plac drumurile Trebuie să de dau un genul. pic ăsta mai sus. Parbrizul. Hai pe aici că de mers cu vântul din bicicleta. față. Da, ești de mers cu bicicleta și cu motorul. E foarte fain. Dar ceva vreau să vă zic, că am uitat. Deci nu pot să cred că am uitat. Deci vreau să vă zic că pentru comunitatea și din partea comunității Alex pe motor, din care puteți să faceți și voi parte dacă deveniți membri a canalului, butonul de join sau linkul de membership de sub clip, dar din partea comunității am făcut o bază de date a traseelor pe care le facem și le mapăm noi în comunitatea Alex pe motor. Tot ce trebuie să faceți și absolut 100% gratuit. Dacă vreți să vedeți astea, deci numai membership-ul, dacă vreți să intrați și voi în comunitate să faceți parte din ea, ăla e cu join, cu aia 8 lei pe lună. Dar, dacă intrați pe https://apm de la Alex pe motor.bartiș.ro, o să găsiți baza de date a traseelor mapate de noi din comunitatea Alex pe motor, e 100% gratuită, să o folosiți, să vedeți traseele, vedeți acolo fain, distanță, elevație, chestii de genul ăsta, inclusiv puteți să descărcați fișierele GPX sau KML dacă vreți să le folosiți voi în aplicațiile voastre de navigare. No, sper să vă fie util, e un efort comun. În primul rând vreau să mulțumesc comunității Alex pe motor și mai ales administratorilor ei, de Vlazi, Vlad CS, Vlad Mancifar și Vlad CRT, că s-au băgat cu mine în chestia asta, că ei mă ajută să administrez, să punem trasee, să punem rute. Probabil în funcție de când intrați pe apm.bartiș.ro s-ar putea să nu fie foarte multe, că de-abia acum terminăm site-ul în sine, propriu zis, platforma, și de-abia acum ne-am apucat să punem și traseele pe el. Da, o să găsiți acolo și GPX-ul pentru traseul ăsta, pentru drumul ăsta pe care suntem noi acum. Sper să vă placă și să vă fie de folos. Bun, Iulia, cum ți-ți pare pe aici? Îmi place mult, abia aștept să venim și în primăvară sau la vară. Dar în primăvară, așa prin mai, dacă mă aduci, ar fi super. Nu, nu-i primăvară. Când mă duci în mai în long trip, pe aici să mă duci și după aia tot Așa? înainte. Da. Ați auzit? Long trip, facem așa soft launching, săptămâna viitoare vă zicem în ce direcție, după peste 2 Da, săptămâni. le zicem deja. Păi tot așa, câte un pic. Am înțeles. Eu tot am zis în primul vlog de anul ăsta, de sezonul ăsta, și am zis în toamnă la podcast, la Blonda Cocunda, da, ideea e că, deși știați o chestie, s-o schimba planurile și o să vă zicem mai încolo. Cel puțin unul din ele, dar nu vă zicem în ce s-o schimbat și care din ele, deci rămâne să vedeți în timp, în ce, și sigur că vorbesc mult cu voi și nu mă concentrez suficient la drum, ca pe aici să merg așa, pac, manevre. Sau în cazul Așa. în care ne mai schimbăm o dată, de aia tot le zicem așa. Da, într-adevăr. Pentru că noi suntem tineri,
vremea e tânără, nu se știe niciodată cum Da. ne mai... Avem pisici mulți care nu știu ce surprize ne fac, de sănătate, familii care la fel, probleme A, de bine, eu mă sănătate, gândeam la ca să- destinație, Alex, dragă, nu la... Nu, eu mă gândeam la schimbat planurile. E... Domnișoară, o să te rog pe tine să cobori aici. Până aici am Stai plătit. așa. Până aici e plătit, Nu, stai doamne. așa. Fai, văd un Și bif. eu o să mă duc și să întorc jos și o să intru direct, acolo mergem, aia e curtea, da? Nu știu să Poftiți. intri așa în jos. Păi n-aș vrea cu tine cu pasager. Pa. Dar lumea tot o să te audă, că nu merg departe, nu mă pun aici, în capul străzii. Hai că stau să vă filmez. Am făcut un semn lui Tudor în spate, că cobor până jos să întorc. Nu, eu vreau să filmez până aici, până în sat, de aia. Aici e satul Nădașu, baza satului. Și eu am venit până aici să vă întorc să vă arăt că nu trebuie să coborâți până aici. Intrarea la Verde de Nădașu e exact acolo unde am lăsat-o pe Iulia. Au rămas legagicas, lecichitas. Ce faruri ai? Așa-i? Fai, așa în picioare, pac, pac. Bun. Cum a fost, Teo? Și asta e, dragilor. Hai să vedem ce mâncăm bun azi. Uite, s-a dus el pe off-road un pic. Da, corect. Am crezut că vrei să explorezi și de aia te-ai dus un pic pe off-road. Sincer, tura aia a fost exagerat de lungă. Ah, ok. Eu m-am uitat după un lemn ceva să bag sub picior, dar nici nu văd și nici nu pare să fie nevoie. E ok, eu mai stat aici. Bueno! Că ne vedem acum. S-au dus oamenii înainte și m-am întors înapoi, că m-am uitat și până la motor. Să salutăm oamenii. Și câtei! Trăiți, bună ziua! Ne v-am găsit! Ce faceți? Iubitul! bine. Pare servus, domnul servus, Răzvan, îmi pare bine. Da, bine v-am găsit. Uite, am venit să mâncăm și noi, să stăm un pic la... Bună ziua! Ca ne mâncați. Cât de... Știu, îți convins. Îți convins. Să punem aici și stai că ție trebuie să-ți dau... Să rămână. Ei, ce place când dau oameni. Bine v-am găsit. Da, și noi, vă dați seama. Am așteptat să încălzească să mai scoatem la o tură în direcția asta. Cred. Cum ți se pare? Unde te-am adus, șefa? Foarte frumos. Așa-i? Da. Și fericită și ai și căței. Aș trăi Sub aici baloți 1000 de fân. ani. De când ai mai stat pe un balot de fân? Dar chiar de mult, poate de la Mox n-am mai stat. Da, chiar așa. Am uitat. Vai, Că mă gândeam că n-am stat niciodată. Dar mușchiul ăsta cred că am e stat. frumos. Și avem și mâncarea pregătită acolo, dar mai stăm un pic să ne așezăm. Să așeze drumul noi. Și după aia ne băgăm să vă arătăm de ce ne place să venim aici să mâncăm. Și el e astru. Și el e ostru, ca în familia Jetson. Și bătrân și o ricotă rău. 14 ani. 14 ani, mulți înainte asta. Mâna de cățel. Toți cât mai stăm la povești, acolo în curte frumos, unde ne-au pregătit, uitați ce fain avem, să vă arătăm. Întâi căștile astea minunate și ce avem. Nu vă supărați, da. Viața e prea scurtă pentru câtă mâncare avem noi aici. Și de-abia aștept să mă pun. Nici nu știu ce sunt astea, dar arată extraordinar. Și chișul ăsta, dar astea, nu știu ce-ți da, sigur, astea o să meargă tare bine cu jumările și ceapa aia. Ce zici? Capul meu. Crezi că ni foame? Păi dar e fi de la tine să nu mâncăm nimic. Nu, nu se numește un pahar de țecă, șefa.
legislația prevede Așa, că e interzis ca pasagerii să consume alcool. de pe motocicletă. Da. De avion am voie. Pastramă. N-am voie! Dar nici tu n-ai voie. Da. Pasagerul pe motocicletă n-are voie să consume alcool. Legislația asta prevede. Asta e problema ta, nu? Că n-ai voie să bei azi. De acum am fost invitată. Cred că am zis asta și anul trecut, dar am fost la anunț la care n-am mâncat așa de bine. Fiți atenți, avem meniu. Meniu de primăvară, în jurul mesei. Gustare, platou tradițional alături de o salată cu ridic, ceapă verde, cartofi calzi și brânză telemea, tartă cu brânză, spanac și leurdă, salată de vinete cu maioneză cu pastă de susan și salată de roșii, plăcințele umplute cu ciuperci. Asta e gustarea. Felul principal, zamă de salată verde carne de alb, cu slăninuță prăjită și papară, înăcnită cu chefir, gătită la ceaun. Gulaș unguresc, tradițional cu... Mai este și un cuvânt în maghiară aici, dar nu știu să-l citesc. Gueșleve, ce prostă, stai pe acolo. Tradițional cu carne, cartofi și găluște, gătit la foc de lemne, salată de murături. Desert, prăjitură cu mere, pastă cremoasă cu mac și cremă de vanilie și băuturi. Sirop de fructe, ceai din plante, apă. No. Eu v-am zis, aici când vrem să mâncăm ca la nuntă, dar nu vrem să participăm la o nuntă, e locul ideal pentru noi. Așa-i? O iubesc pe doamna Ciup. Cred. Cum e? Ce ți-ai dorit? Ce ți-ai imaginat? Mulțumim, poftim. Mulțumim. Mai bun decât ce m-am gândit și m-am imaginat. Așa-i? Eu ți-am zis că nu ești pregătită. Orice ți imaginezi, nu să fii pregătită pentru ce o să găsești. Da, da. Vinețele cu focaccia. Când ați mâncat ultima dată vinete cu pastă de susan? Și Adică, nu cu maioneză? Nu prea des. Babaganuș, da. Piept de rață. poate nu știți, dar eu sunt foarte umblat prin lume. Și când văd chișul ăsta, mănânc exact cum mănâncă francezii, adevărați chișul. Cu jumări. Exact. Cu jumări. Cu piept de E rață. păcat, da, exact. Să ai bunătatea asta de chiș, să n-ai un pic de cărniță lângă ea, mai ales când e vorba de jumări. Nu, fiți atenți. Ce că aici e miezul la pupitrul DJ-ului. Ai. Și am accesul că-s grătare, da. Aoleu. Asta să fie o zi grea. Și știți care e problema? Care vă uitați la noi și nu sunteți motocicliști. Echipamentul ăsta de motociclet e foarte strâns. Și o să trebuiască cu el pe mine să mă întorc acasă. Dar cum să refuz când vezi așa ceva? Așa că eu acum am aflat de conceptul ăsta de... Ciorba cu papară? Da. Deci uite aici, cică. Ciorba se mănâncă cu o papară. Da, și n-am știut. Da. Acesta este un concept nou pentru mine. Ai blestem și ghinion 7 ani de zile. Voiam să zic, dacă nu pui zdrențele nou, faci omletă lângă? N-am știut. Da. Acum aflu. I-am pus doar rădănițe asupra. Mulțumim. Mulțumim, poftim. Basically, acum dacă ai supă cu omletă, cu solid, înseamnă că asta e ramen. Exact, ramen. Ardelenesc. Știi care e secretul când îți rămâne o gură de focaccia? După ce termini ciorba cu omletă, mergi aici în față, lași castronul, de fapt, nu ți trebuie, ții din gura. Nici lingură nu trebuie, stai așa. Și îți ungi focaccia cu smântână. Da, ia zi-mi, după toate poveștile, după toate poveștile mele de aici, se confirmă sau se infirmă treaba? Se confirmă. Stai Așa? să aștept gulașul. Aștept și gulașul? Pasiunea mea În gulașul. timp ce mănâncă ciorba, așteaptă gulașul. Dacă îmi place. Stai ca și mine, în timp ce aș mânca jumări, aș aștepta ciorba de burtă. Ce ai produs? Cu ce? Cu putli, cum ai zis?
puțlile am zis așa. Eu Da. așa le zic la toate. Astea-s găluște, Așa, avem cartofi, așa, avem cărniță, așa, undeva era și astea fumătură. așa. Și avem și lighean de murături în capătul ăla, pe undeva, uite acolo. Și zi drept, mai poți mănânce. Da, Dă ți poftă. mai cât îmi place. Nici mie mi-am foame, dar mi-e poftă. Tu de ce ai pit atunci? Ce mai bine? Hotărât. Fericită? Gata, ce? Hai. Vreau să vă zic că n-am mai filmat gulașul ăla, că era păcat pentru voi care vă uitați. Că trebuia numai să vă uitați în loc să mâncați. Da. Așa Sfântul Duminică de genul ăsta. Stai cu prietenii la iarbă verde, la aer curat, la mâncare bună, la mâncare multă. Stai și nu stai că te odihnești, dar te relaxezi, te destrasezi. Parcă scoți toate relele din săptămâna din tine. Toate. Și faci loc pentru altele săptămâna ce vine. Asta e viața. Da, gulaș a fost foarte. Prăjitură cu mere, da, uite aici ce crustă are. Cum e asta? Și mai avem o prăjitură, mai avem un desert. Pe mine? Până la cine, mai avem 2 deserturi atunci. Da. Așa. Bă, Doamne ajută. Deci, Dumnezeule, cum e? Nu, chiar a luat. E ca o cruspă așa, Cristi. Ai, cum e? Ia. Dă-ți impresia că n-ai mai mâncat așa ceva. Că nu-i de-aia în pâine. Simți cum mănânci pâine cu mere. Vezi ce crustă ești? Nu are. Da. Da, exact. E nebunie să mă ce. Ce să zic? Tăiței cu mac, iaurt. Și asta e desertul numărul 2. Și cu budincă de vanilie. Facem degustation? Da. Hai încoace să poată să se așeze Tudor să mănânce liniștit. Hai. Nu ard? Poți să mănânc și eu? Uai, cum e? Mi-e groază că trebuie să mănânc chiar, dar trebuie să mănânc. Altfel în viață nu se poate. Bagi? Da. Urma. Hai să terminăm. Pe dată trebuie să mergem acasă să mâncăm de seară. No, bine, am primit pachet, prăjiturică și gulaș, avem ce mânca mâine, avem ce mânca de seară. Da, ai ce mânca, că eu mâine plec și tu rămâi cu toată mâncarea acasă. Bun să ai. Mulțumesc. Dar, dragilor, de-abia mai vorbesc, sincer, de-abia mai vorbesc. Să văd eu ce să ne distrăm tot drumul până acasă, până la Cluj, încetuțul, că nu știu cum o să conduc cu burta așa plină. Dar dacă ați rămas până aici, vă mulțumim. V-am spus din început că ăsta e un tur cu destinația ca destinație, nu ca plimbarea în sine. Am venit aici să mâncăm bine, să ne relaxăm după o săptămână lungă și înainte de săptămână lungă. Și mulțumim că ați fost alături de noi. Ce să fac oamenii? Like, comment, vă rugăm, share, subscribe, Hai! deveni membri, hype, tot ce Hai, vreți și dacă vreți să deveniți membri a canalului, găsiți jos buton de join și link de membership. Și până data viitoare, nu uitați să fiți buni cu voi. Să fiți unii cu buni, să fiți buni unii cu alții. Și asfaltul. Eu n-am băut, jur că n-am băut nimic, numai limonadă. limonadă, da, dar suntem prea plini. Bă, pa!